pedepsit. Deci despre responsabilizare și despre alte aspecte vreau să lăsăm pentru final, dar să ne spuneți un pic cine validează alegerile parlamentare, ce s-a schimbat odată cu schimbarea sistemului de vot până la cel mix nemijlocit. Alegerile sunt validate nemijlocit de Curtea Constituțională, dar să luăm etapele pe rând. Vă rog. Inițial, după ziua alegerilor, Comisia Electorală Centrală, după ce procesează toate procesele verbale, elaborează un proces verbal pentru circumscripția națională, unde include rezultatele obținute. De asemenea, contrasemnează și pentru toate procesele verbale elaborate pentru circumscripțiile uninominale, adică pentru fiecare circumscripție uninominală cu rezultatele respective. Aceste procese verbale sunt expediate Curții Constituționale, care, în decurs de 5 zile de la momentul recepționării informației respective de la Comisia Electorală Centrală, urmează să valideze sau nu alegerile parlamentare. Foarte simplu, aparent, la prima vedere apare. În ce măsură ați analizat posibilitatea să se repete ceea ce am avut în municipiul Chișinău recent? Alegerile locale. Pentru că știm ce s-a întâmplat foarte validarea este efectuată de Curtea Constituțională în aceste 5 zile, doar dacă, cu condiția că nu sunt înregistrate careva litigii în instanțele de judecată care ar putea influența procesul electoral. Dacă am vorbit de, să zicem așa, de niște rezultate prealabile, parțiale, care este rolul numărătoarei Promolex? Care buletine de vot nu vor fi luate în calcul? Adică și dacă există această numărătoare paralelă, dacă va exista nemijlocit la aceste alegeri parlamentare? Da, neapărat. Deci, numărarea voturilor începe imediat ce fiecare secție de votare este închisă. Adică la ora 21:00 secțiile de votare sunt închise și membrii biroului electoral proced la procesarea rezultatelor votării. Fiecare birou electoral îndeplinește procesul verbal cu privire la rezultatele zilei alegerilor și aceste procese verbale cu rezultatele per fiecare candidat, de asemenea și pentru fiecare partid, în cazul listelor electorale de partid, vor fi înaintate la consiliile electorale de circumscripție. Consiliile electorale de circumscripție vor procesa toate aceste procese verbale care au parvenit de la toate secțiile din componența Consiliului Electoral și procesul verbal final procesat va fi expediat Comisiei Electorale Centrale. Imediat ce la Comisia Electorală Centrală parvin aceste rezultate, deja, adică cât mai rapid posibil, încep a fi publicate rezultatele prealabile. Ceea ce avem noi și acum în campaniile electorale, când după ora 11, după 10-11, deja pe site-ul Comisiei Electorale Centrale putem vedea rezultate preliminare. Da, sunt la procesarea un număr foarte mare de date. Ce se întâmplă cu diaspora? Ce se întâmplă cu regiunea transnistreană nemijlocit? Pentru că, sau ce se va întâmpla dacă ați analizat acest aspect în cadrul Centrului de Analiză Promolex? Pentru diasporă, din câte probabil ați auzit și dumneavoastră până acum din mass media, Comisia Electorală Centrală a planificat cheltuieli financiare pentru 150 de secții de votare. Deja acum aceste secții, dacă într-adevăr vor fi 150 sau dacă modul în care ele vor fi distribuite atât în statele europene cât și în spațiul CSI, de asemenea SUA și Canada, deja urmează să se expună Ministerul Afacerilor Externe și Integrării Europene și Guvernul Republicii Moldova, fiindcă toate aceste cheltuieli financiare trebuie finanțate. Exact. Respectiv, secțiile de votare, după ce vor fi aprobate de Guvernul Republicii Moldova, vom ști exact care va fi numărul concret de secții peste hotare. Asta în diasporă, dar în regiunea transnistreană nemijlocit, în ce măsură putem controla procesul? Din câte înțelegem, secțiile de votare vor fi pe partea teritoriul Republicii Moldova. Da, dar candidații nemijlocit vor fi și din partea stânganistă. Se vehiculează de Comisia Electorală Centrală, vor fi deschise probabil în jur de 90 de secții de votare pentru spațiul transnistrean și toate aceste secții de votare vor fi deschise pe teritoriul Republicii Moldova, adică pe teritoriul controlat de Republica Moldova.
alegerea în secțiile de votare, adică alegătorii din Transnistria vor fi redirecționați, să spunem, la aceste secții de votare, care totuși vor fi în apropiere secțiilor de votare deschise pentru localitățile în care ei vor merge. Când vin în Parlament ceilalți? 24 februarie. După care validarea alegerilor. Orientativ, care ar fi termenul când vom avea un nou Parlament și vom vedea la față noi deputați? Perioada electorală nu poate depăși 90 de zile, adică avem 3 luni. Prin urmare, până la data de 15 martie, deja trebuie să avem un Parlament validat. Vreau să veniți cu un mesaj pentru cei care ne privesc, care nu s-au decis dacă trebuie să meargă la alegeri, care încă nu sunt siguri dacă votul lor contează, care nu sunt siguri de ceea ce urmează pentru Republica Moldova. Ce trebuie să știe, de ce trebuie să meargă la alegeri și la ce ar trebui să se aștepte? În primul rând, votul fiecărui cetățean contează, fiindcă fiecare din noi are dreptul să-și manifeste poziția în raport cu cei care sunt la guvernare și cei care ne reprezintă pe noi ca popor. Ultimele sondaje ați văzut că majoritatea arată că majoritatea cetățenilor consideră că Republica Moldova merge pe un drum greșit. Trebuie să ne punem întrebarea de ce mergem pe un drum greșit și să vedem ce putem face. Ori dacă nu o să ne manifestăm, sau mai bine zis, nu o să beneficiem de dreptul nostru civic de a alege, atunci slabă ne nădejde că în scurt timp situația se va schimba și vom avea alte răspunsuri la aceste sondaje. Adică o prezență mică la vot este în dezavantajul cetățenilor Republicii Moldova. Corect, mai ales în situația în care a fost modificat sistemul electoral, fiindcă dacă anterior era stabilit un prag minim de participare la vot pentru a declara alegerile valabile, acum nu mai este necesar un număr minim de alegători pentru a se prezenta la vot. Indiferent de numărul de participanți la alegeri, alegerile se vor considera petrecute. Respectiv, dacă plus la aceasta, acum nu va mai fi turul 2 de alegeri. Cunoaștem din experiența anterioară că cetățenii sau alegătorii Republicii Moldova sunt obișnuiți că dacă nu merg la primul tur, o să mă duc la al doilea, că poate o să fie mai bine. Nu, al doilea tur nu este, respectiv nu veți mai putea beneficia de dreptul de a vota. Dacă ați ratat prima zi, adică ziua alegerilor, atunci este unica șansă de a vă expune poziția. Dacă nu ați fost, ați ratat această șansă.